Acum procedăm la asamblarea autoturismului și a SUV-ului din setul vostru Tudora. Le-am decupat pe contur. Au ieșit aceste două componente, adică autoturismul roșu și SUV-ul portocaliu, și trecem să le îndoim și să le lipim. Începem cu aripile de lipire. Sunt componente mai mici și aici necesită o oarecare dexteritate și atenție. Nu vă grăbiți, pentru că graba strică treaba, dar totul poate fi ok. După cum vedeți, important este să conturăm bine muchile care se lipesc. Aici, ca să avem loc, putem îndoi prima dată spre interior partea cu parbrizul, capota și farurile din față și apoi, vedeți, avem acces ușor la benzile de sau aripile de lipire. Avem de îndoit și lateralele. SUV-ului nostru. Aici din nou avem o îndoire, vedeți, inversă cum am definit-o eu. Facem o îndoire normală, apoi inversăm și avem, vedeți, se va așeza frumos capota și parbrizul exact unde este locul destinat lor. Așa va arăta SUV-ul tău. Din lateral. Și trecem să-l montăm. Punem la vedere aripile de lipire. Pregătim totul în vederea aplicării de lipici. Bun. Ok. Această fază. Haideți să definim prima dată fața SUV-ului nostru. Ce frumos se așează. Potrivim la locul lor.
Avem surplus de lipici pe care îl puteți lua pe degete și o ștergeți de blatul de lucru. Aplicăm presiune ușoară dinspre exterior și din interior și astfel am conturat frumos muchile. Suvului nostru, vedeți cum arată. Ok, și acum lipim spatele. Aici avem o mică imperfecțiune, dar am reglat-o. Și avem SUV-ul nostru gata de drum, asamblat. Recomand să-l alimentați cu carburant de calitate de la benzinăria Tudora Oil. E ok. Deci SUV-ul l-am pregătit. Acum trecem la autoturism. Începem cu benzile de lipire. E o muncă mai migăloasă, iar degetele mele mai butucănoase și atenția mea sunt mult mai ascuțite la asamblarea acestui autoturism, dar cu răbdare vom ajunge să ne bucurăm de rezultatul final. Aici am ratat puțin muchia de lipire, dar am rezolvat-o. Aici avem din nou operațiunea de îndoire inversă. Îndoim frumos și elegant aici la baza parbrizului. Și apoi îndoim în sens invers. Iar partea frontală se va așeza frumos, vedeți? Exact ca și în cazul SUV-ului și exact creăm niște muchii bine conturate. Aici această parte de jos, vedeți, vine așa, va veni asamblată. Îndoim și spatele, îl conturăm pe muchia cea neagră pe parbriz, iar spatele va veni montat în acest mod. Ok, îndoim și lateralele. Desfășurăm
să putem aplica lipici. Pe toate benzile de lipire. Nu vă fie frică dacă aveți cumva surplus de lipici. Vă rămâne, acesta poate fi șters ușor cât este umed. Sau răzuit puțin. Hai să începem cu spatele, luăm o parte, o laterală. Aplicăm presiune ușoară și din interior. Da. Ok. Aici, în spațiile mai înguste, ne putem, dacă avem degetele mai boante, cum este și cazul meu, putem aplica presiunea din interior cu vârful farfecei. Și aici ne putem ajuta de vârful farfecei. Putem ajusta frumos să definim bine mochile de lipire, să se vadă cât mai puțin spațiu alb. Este inevitabil, pentru că ține de dexteritatea fiecăruia, să nu se vadă puțin alb. Dar este important să ne bucurăm de rezultatul final și am reușit să asamblăm și autoturismul pe care îl recomand să-l alimentezi tot la benzinăria Tudora, pentru că acolo găsești carburanți de calitate. Așa, îți mulțumesc că ai fost alături de mine.